Bună ziua, stimați prieteni, vă invităm la cea de-a 94-a ediție a Analizelor Economice, un proiect comun Iris Viitorul și Prevescu, un proiect în care noi discutăm subiecte economice, toate celelalte ediții le puteți găsi pe pagina oficială a instituției sau pe pagina mea oficială, sau pe pagina mea, ionis.md. Astăzi vreau să discutăm asupra unui subiect la care au apărut acum recent datele de la Banca Națională, dar volumul și amploarea fenomenelor care au avut loc este atât de mare că eu cred că merită toată atenția noastră, chiar dacă m-am vorbit la tema dată și anume despre cardurile bancare. Dacă 20 de ani în urmă despre carduri bancare aproape nimeni nu știa, 10 ani în urmă aveam, dar nu toți, în prezent greu găsești o persoană care nu are cel puțin un card bancar, el a intrat activ în viața noastră și pentru a înțelege mai bine fenomenul, pe lângă datele care sunt date de către Banca Națională, noi vom opera astăzi cu estimări realizate în baza la 4 cercetări ale IDIS Viitorul pe 2 dimensiuni diferite, voi vorbi atunci când vom ajunge, și vom mai opera și cu niște date de la Biroul Național de Statistică, care tot ne permite să facem niște estimări ca să ne dăm seama cât de puternic cardurile bancare sunt în viața noastră. Deci toată lumea are carduri bancare, de aceea haideți să examinăm care este mărimea acestei piețe, cât de tare crește și ce să ne așteptăm în viitor apropiat și din ce cauza a crescut atât de puternic. Volumul total sau mărimea pieței cardurilor bancare în Republica Moldova în anul 2022 a ajuns la 144 de miliarde de lei, în creștere cu aproape 34 de miliarde lei. Cu excepția anului 2021, care a fost tot un an de creștere puternică legată de recuperarea după pandemie, în pandemie noi am avut o creștere foarte modestă, noi în 2022 avem o creștere aproape de două ori mai mare decât media obișnuită. Deci am avut o creștere semnificativă și această creștere, în cea mai mare parte, este determinată de doi factori despre care vom vorbi ceva mai târziu. De fapt, în ce constă piața cardurilor bancare? În mare măsură, piața cardurilor bancare poate fi împărțită în trei segmente mari. Primul segment sunt cardurile emise în Republica Moldova, pe care cetățenii Republicii Moldova le folosesc tot în țara noastră. Acest segment este cel mai mare, are aproape 80% din toată piața și vorbim despre aproape 113 miliarde de lei. Sunt bani pe care au fost transferați pe carduri din Republica Moldova și au fost utilizați de cetățenii noștri în Republica Moldova. Al doilea segment care a crescut cel mai puternic în anul 2022 este cardurile străine care sunt utilizate în Republica Moldova. Noi calculăm, de fapt avem datele, că această piață acum este 13% și a crescut cu 66% până la 19,2 miliarde de lei. Dacă 2 ani în urmă el era de 8 miliarde de lei, acum s-a dublat. Această piață a crescut în baza la doi factori. Primul factor noi îl știm și îl vedem evident, al doilea îl putem estima și noi l-am stabilit în baza a două cercetări realizate de IDIS Viitor. Deci primul este legat de faptul că după pandemie, după atunci când am avut o reducere puternică a numărului de străini care vin în Moldova, în prezent în Republica Moldova numărul străinilor crește vertiginos care vin în țară și respectiv venind în țară îi cheltuie bani. Lucruri care pe noi ne bucură, ne bucurăm că străine doar prin intermediul cardurilor au adus în țara noastră 19,2 miliarde de lei. Să nu mă uităm că avem străini sub formă de studenți în Republica Moldova, care în prezent sunt la 5.000 și jumătate, dar mai este încă un secret despre care noi am bănuit că există și l-am demonstrat în baza la două sondaje. Deci noi presupuneam că o parte din cardurile străine sunt utilizate de către cetățenii Republicii Moldova aflați aici acasă. Simplu spus, avem rude pisticotari care lucrează oficial, primesc salariu pe card și banca lor le emite un card sau două carduri. Ei merg, iau un card și-l trimit la rudele lor din țară, le transferă bani pe cardul acesta și respectiv noi avem formal un card străin, în realitate este un cetățean al Republicii Moldova care într-așa o formă interesantă primește remitență. Noi estimăm că în prezent cetățenii Republicii Moldova circa 2,5 miliarde de lei, cel puțin 2,5 miliarde de lei. Sperăm în viitor apropiat să mai realizăm o cercetare ca să putem ajusta datele, dar acum ne bazăm în conformitate cu ultimele sondaje, cel puțin 2,5 miliarde de lei sunt banii pe care cetățenii noștri le utilizează cardul străin. Și al treilea segment de piață sunt cardurile emise în Republica Moldova pe care cetățenii noștri le utilizează peste hotare.
În prezent, în 2022, cetățenii noștri au achitat cu cardul peste hotare 12,1 miliarde de lei, în creștere cu 40%. De fapt, piața cardurilor străine, piața cardurilor bancare în Republica Moldova în 2022 a crescut în cea mai mare parte datorită cardurilor emise în străinătate utilizate în Moldova și datorită plăților care au crescut semnificativ a moldovenilor care au achitat peste hotare. Vreau să spun că despre aceasta vă vorbi ceva mai departe, dar moldovenii în pandemie, practic, s-au redus enorm cheltuielilor peste hotare, au rămas doar plățile online pentru comenzile care le-au făcut, iar în rest ei, practic, au avut cheltuieli foarte micuți. Haideți acum să ne întoarcem înapoi la piața din Republica Moldova. Deci primul lucru care ne interesează și din ce cauză vreau să văd cum s-a schimbat comportamentul cetățenilor noștri, deci străinii care cheltuiesc în Moldova îi dăm la o parte, moldovenii care cheltuie, utilizează cardul peste hotare îi dăm tot la o parte, lăsăm cardurile emise în Republica Moldova care sunt utilizate în Republica Moldova. Cardurile care sunt utilizate în Republica Moldova de către cetățenii care le-au primit de la băncile din Republica Moldova, volumul cifrei de afaceri în anul 2022 tot a crescut foarte puternic de la 91 de miliarde în anul precedent până la 114 miliarde de lei în anul 2022. Avem o creștere foarte puternic de circa 25 de miliarde de lei, lucru care evident bucură. Însă s-a întâmplat un fenomen și mai interesant. Să schimbe atitudinile cetățenilor moldoveni față de carduri. În ce constă ea? Deci pe noi ne interesează ce face cetățeanul nostru când primește bani pe cardă. El are două opțiuni. Prima, fuge la bancomat și scoate banii de pe card. Doi, utilizează cardul ca mijloc de plată în locul banilor. Și dacă observăm atent, cardurile ca mijloc de plată devin din ce în ce mai activ în viața noastră. De fapt, de grabă, cred că nici nu vom avea nevoie de bancnote de 500 sau de 1000 de lei, din simplu motiv că plățile deja oamenii le fac cardul sau prin transfer. Uitați-vă atent, 2010, asta a fost recent, acum 12 ani în urmă, 97% din toți banii pe care cetățenii noștri primeau pe card mergeau o fuguliță la bancomat și scoteau. Și doar 3% din banii de pe card erau utilizați ca formă de plată. Anul trecut situația nu era atât cu mult mai bună, iar în prezent 30% sau fiecare a treilea leu pe care cetățeanul nostru îl primește pe card, el deja nu-l mai scoate, dar utilizează cardul ca mijloc de plată. Doar în Republica Moldova, să nu uităm că moldovenii cheltuiesc bani și peste hotare, acum și-o vom da cifra totală, dar doar în Republica Moldova, cu cardurile emise în Republica Moldova, cetățenii noștri anul trecut 35 de miliarde de lei au făcut achitarea cu cardul. Lucru impresionant care a crescut mult. Totuși, în baza la ce a crescut piața cardurilor bancare, dacă ne uităm atent, creșterea de anul trecut este de 24,7 miliarde de lei. Însă este foarte interesant, 60% din această creștere este condiționată de creșterea plăților cu cardul. Altfel spus, piața cardurilor bancare în prezent crește datorită faptului că cetățenii noștri utilizează cardul bancar ca mijloc de plată și nu-l mai utilizează ca mijloc de a scoate banii de bancomate. Dacă ne uităm atent, retragerea din numerare a crescut cu 9,8 miliarde de lei, iar plățile cu cardul crescut cu 15 miliarde de lei. Dacă observăm, practic de două ori mai tare oamenii cresc plățile cu cardul decât retragerea din numerare. Dacă tendința să vă păstra, iar lucrul acesta cel mai probabil așa se va întâmpla, atunci noi, într-un viitor foarte apropiat, jumătate, cred că maxim 2-3 ani de zile, jumătate din toți banii de pe card, noi vom utiliza pentru plata pe cardul bancar. Întrebarea mea este următoarea. Totuși, care este volumul total de plăți pe care cetățenii noștri realizează anual cu cardul bancar? Și aici avem 3 tipuri de plăți. Deci noi plătim cu cardul în interiorul țării, noi plătim cu cardul atunci când mergem peste hotare și noi plătim cu cardul care el nu se văd, dar în baza sondajului de viitor putem spune, cardurile străine care tot moldovenii fac achitările online. Dacă ne uităm atent, în 2022 cetățenii Republicii Moldova
din toți banii pe care au câștigat și acum și vom da care este suma, care au cheltuit, de fapt, din toți banii care au cheltuit, 48,4 miliarde lei oamenii noștri au făcut achitările cargo. De fapt, noi ne apropiem de cifra de 50 de miliarde de lei în primul trimestru al 2023, cu certitudine în valoare anuală, noi depășim cu mult 50 de miliarde de lei, deci noi avem aproape 50 de miliarde de lei achitări cu cardurile bancare, dintre care 34,7 miliarde de lei în interiorul țării, plus 2 miliarde jumătate carduri străine tot în interiorul țării și 11,2 miliarde lei peste hotare. Aici trebuie să spunem că în interiorul țării cea mai mare parte de bani este totuși achitarea online a bunurilor procurate, dar cel mai mult de fapt plata impozitelor și a altor servicii. Facturile, simplu spus, la noi până când comerțul online încă este destul de slab dezvoltat în Republica Moldova, el este într-o formă, să zicem, incipientă și eu pentru autoritatea să facem recomandare ca să ne gândim cum să dezvoltăm această ramură importantă a economiei, iar la ziua de astăzi, în cea mai mare parte, plata cu cardul se face pentru achitarea facturilor și cea mai mare contribuție au facturile. Dacă ne uităm aici, să ne oprim la comerț online, da? Deci cetățenii noștri, dacă vorbim la modul serios, noi avem în prezent comerțul online din Republica Moldova, îl putem calcula la 35 de miliarde lei. Ce avem aici? Achitarea online care cetățeanul nostru face este 19,7 miliarde lei, dar aici țineți cont, între acestea 19,7 miliarde lei, mai mult de jumătate sunt plata facturilor. 2, achitarea cu cardul la livrare, 5,4 miliarde lei, ceea ce este bine. Și achitarea numerar, noi le estimăm la 10 miliarde lei. Toate acestea sunt, de fapt, făcute tot estimări în baza sondajelor Index Viitorul. Altfel spus, din 35 de miliarde lei care avem noi achitările în prezent, mai mult de 10 miliarde lei sunt plata facturilor și impozitelor și rămân 25 de miliarde de lei. Între acestea 25 de miliarde de lei, online se achită doar 10 miliarde de lei, încă 5 miliarde de lei se achită atunci când cetățeanul vine și ia marfa și când cetățeanul îi aduce marfa ca și-l achită tot cardul, iar 10 miliarde de lei se achită în numerar. Deci tot ce avem noi de făcut, dacă dorim să avem un comerț online civilizat, este să reducem pornirea comerțului plăților în numerar, încurajând plata online, plata cu cardul. Cât de puternic cardul în viața noastră? Pentru a înțelege acest lucru, am utilizat doi indicatori. Primul indicator, din toți banii pe care cetățenii noștri îi câștigă, când vorbim de toți banii, avem în vedere salariile, venitul din agricultură care le au persoanele fizice, pensiile și alte tipuri de indemnizații, transferul de peste hotare și alte forme de venituri neformale pe care cetățenii noștri le au. Deci eu estimez că în anul 2022 veniturile totale a cetățenilor noștri s-au ridicat la 184 de miliarde lei. Dintre care 117,5 miliarde lei el a primit pe card și 66 de miliarde lei în numerar. Dacă observați, până în 2020 la noi veniturile populației în cea mai mare parte erau în numerar. În 2020 am ajuns la un echilibru, 50% numerar, 50% pe card. Și în 2029 noi avem două treimi din toți banii pe care cetățenii noștri îi primesc, deja sunt pe card și doar o treime este în numerar. Aici vorbim de toate formele de venit, inclusiv veniturile care omul vinde la piață, ceva, deci absolut toate formele de venit, doar acum a mai rămas agricultura, activitățile acestea individuale, unde omul încă nu primește banii pe card și cred că într-un an sau doi noi vom avea atâta tehnologie când ne vom putea permite luxul să utilizăm chiar relația între două persoane fizice și toți facem achitările cu card. La cheltuieli. În anul 2022 estimez că toate cheltuielile cetățenilor noștri au fost 175 miliarde de lei. Deci aici vorbim de absolut tot. Merg la odihnă psihotare, cheltui psihotare, cheltui în țară. Dintre care 48,4, am mai dat cifra aceasta, aproape 50 de miliarde de lei a fost cu cardul și 126,6 a fost în numerar. Noi am ajuns că fiecare a patrulea leu pe care cetățeanul nostru în prezent al cheltuie, cheltuie cu
Carl. Dacă observați, creșterea este semnificativă. Dacă 5 ani în urmă, în 2017, noi doar 9% din toți banii pe care noi îi cheltuiam achitând cu cardul, în prezent noi avem 27%, în 2023 cred că ușor trecem de 30% și în 3-4 ani de zile, cu ritmul care suntem noi, ne apropiem de 50%, când jumătate din toate achitările noastre le vom face cu card. Și încă două elemente, cu aceasta finalizez. Prima, în anul 2022, cetățenii noștri au cheltuit peste hotare 12,1 miliarde lei. Dintre care jumătate din sumă ei au cheltuit propriu zis când au fost peste hotare, iar jumătate au făcut comandă online. Cred că de comerț online în mod separat voi mai vorbi odată, că la noi el până se dezvoltă mulțumită procurărilor de peste hotare. Dacă observați, iarăși este o creștere foarte puternică, n-am mai avut așa ceva de mult, deci în 2021 am avut de fapt o recuperare, dar în 2022 cheltuielile peste hotare cetățenilor noștri au crescut practic dublu față de alți ani. Și ultimul, foarte interesant, este tranzacția fără prezența fizică a cardului, deci sunt procurările făcute online, când eu fac anumite achitări, fie pentru facturi, fie pentru comenzile online care le fac eu. Dacă observați, tot avem o creștere. Dacă 2-5 ani urmă, tot volumul de tranzacții online era 3,5 miliarde lei, în prezent am ajuns la 17,5 miliarde lei, dintre care 6,7 miliarde lei sunt plățile peste hotare, asta pentru procurarea de bunuri și servicii, undeva 10 miliarde, mai mult de 10 miliarde lei sunt achitarea facturilor și tot jumătate, cam vreo 7 miliarde lei, sunt procurarea de bunuri și servicii în țară. Dacă observați, în țară noi procurăm online mai mult sau mai puțin egal decât cât cumpărăm și peste hotare. Cea mai mare parte din procurările online în țară noi le facem fie achitând cu cardul fizic atunci când devine curierul, fie achitând în numerar. În concluzie, piața cardurilor bancare în 2022 a cunoscut cea mai mare creștere din toată istoria noastră. Cardurile bancare au devenit practic substituenții banilor de hârtie. La capitolul venituri, 2/3 din venituri, populația le primește deja pe carduri bancare, iar la capitolul cheltuieli, până și 27% sau fiecare a patrulea leu cheltuit de cetățeanul nostru, deja este făcut nu cu utilizarea banilor, dar cu utilizarea cardurilor bancare. Cred că în prezent noi asistăm la un proces, după mine, irreversibil, prin care banii fizici sunt substituiți cu carduri din simplu motiv. Este mai comod, ai posibilitatea să-ți achizi toate facturile fără ca să ieși din casă și ai posibilitatea să fii cu mult mai flexibil decât în alte cazuri. Și ultimul lucru care vreau să-l spun și cu aceasta finalizez, în prezent cetățenii noștri mențin miliarde de lei pe cardurile bancare, la cont, la vide, contul curent, îmi cer scuze, bani care majoritatea băncilor în prezent îți permite ca să gestionezi cardul din aplicații, să poți să iei acești bani la termen pe un jumătate de an, pe un an de zile, ca să mai câștigi și anumiți bani. Doar în anul 2022, din simplu motiv că cetățenii noștri nu au pus banii la dobândă, la termen cu dobândă de obținut pe conturi curente, cetățenii noștri au pierdut mai din dobândă vreo 2 miliarde de lei. Deci cardurile sunt nu doar o formă de plată, dar sunt și o formă de gestionare a banilor. Atunci când ai o mică rezervă, faceți-vă timp 2 minute din viața voastră și anumită sumă de bani puteți să-i puneți la conturi cu anumită dobândă pentru a nu pune banii să lucreze și nu-i țineți fără folos. Asta este pe astăzi, atâta, până data viitoare.